Bine ați venit la noi în grădină, mă pregătesc să curăț câte ceva, dar întâi haideți să ne uităm puțin la florile de șofran. Au înflorit și mai multe decât zilele trecute, le voi lăsa să mai crească puțin, dar totuși aș vrea să le recoltez înainte de a se deschide, deoarece dacă plouă se vor murdări. Ce frumos se văd așa ovalii superbi. Așa arată momentan zona unde am început să facem un fel de seră, tunel. Mai avem de lucrat la ea. Momentan a devenit ca un mic lac. Aici avem câte ceva plante provizoriu. În locul acesta avem bețe de coacăz negru, varietatea Big Ben. În spate avem aluni, niște cireși, vișin, dud. Vedeți aici aluni, avem și niște viță de vie, dar aici în principal avem aluni puși la păstrat peste iarnă. I-am sortat și am pus un pământ fertil care se drenează bine când plouă. Și sunt pregătiți în câte 30 sau 10 copăcei la un loc pentru a fi dați când vin clienții. În spate acolo avem pepiniera. Aici avem aluni și căpșuni și acolo avem aluni și alți arbuști în ghivece. Vedeți, a plouat foarte mult, s-a adunat apă aici în spate unde are vecinul fermă. Alunii ăștia trebuie neapărat plantați la un moment dat în următoarele luni, pentru că au crescut aici în ghiveci și o să fie în curând prea îngrămădite rădăcinile. Dar au crescut foarte frumos, uitați ce frumoși sunt. Aici avem ceilalți arbuși sortați, probabil ați văzut, poate ați văzut în videoclipurile precedente. La fel îi avem sortați în câte 10 aici avem, cred, 10 buchete, cred că avem vreo 200 de copăcei aici. Și mai avem aici câteva sute, pe aceștia încă nu i-am sortat, pentru că înghețase la un moment dat și am luat o pauză. Aici avem un persimon, pornit foarte bine, am mai curățat, să o formăm, ca să nu se încurce crengile între ele, să nu se bată între ele în sensul ăsta, să aibă lumină la interior. Arată bine. Și aici mai avem niște butuci de coacăz roșu care trebuie sortați, trebuie curățați. O să luăm bețe din ei și o să le replantăm pentru a înmulți acest coacăz. Mie îmi place foarte mult coacăzul roșu. Coacăza roșie este delicioasă. Avem varietatea Rosetta și GVT în spate. În cealaltă direcție avem și mărul pe care trebuie să-l curățăm. Nu a mai fost curățat, cred că de 1 an sau 2. Toamna trecută nu cred că l-am curățat. Cred că o să încep cu acest coacăz. Aveam de gând să fac mărul întâi, dar dacă tot am filmat puțin pe grădină, o să fac aici și apoi o să trec la măr. Și să vă arăt puțin, ca că n-ați văzut în videoclipurile precedente și nici nu știu dacă am arătat chiar pas cu pas. Vă arăt cum curăț eu coacăzul. Vedeți, spre exemplu, aici avem o creangă care este în centru
acestea două se întâlnesc, trebuie să facem ceva în privința asta. Pentru că dacă vor crește așa, se vor freca aici și există posibilitatea să intre boli. Asta trebuie să evităm în general, atunci să prevenim. Atunci când curățăm pomii, arbuștii, să avem grijă să fie aerată zona din interior, crengile să nu se bată între ele, să nu se umbrească când au frunze, când au coacăzi sau fructe, ce au în funcție de ce specie este. În cazul acesta avem coacăzi. Trebuie să curățăm crenguțele care sunt rupte sau uscate, vedeți aici. La fel pot intra boli, să curățăm cu farfeca, pe care am avut grijă să o dezinfectăm. Dacă lucrăm la mai mulți copaci și multe specii, este bine să curățăm uneltele. În cazul meu, ferestrăul de mână și farfeca. Avem aici farfeca foarte bună. Ok, să trecem la treabă. Vedeți, spre exemplu, această creangă vine de aici, în interior, spre cealaltă. Și clar, nu au loc să crească bine ambele și o vom lua pe aceasta. Avem grijă să tăiem bine aici, să nu lăsăm cioturi, pentru că nu arată nici bine și nu se vinde nici la fel de ușor arbustul. Acesta e în regulă. Și toate aceste crenguțe, după cum am spus, o le păstrăm și o să le plantăm, să le ajutăm să facă rădăcini și să avem alte plante. Aici avem două crengi mari care sunt cam în competiție și am decis o voi lua pe aceasta, care este destul de mare, deoarece umbrește pe aceasta. Aș fi să o tai și pe asta de aici, dar ar rămâne aceasta și aceasta prea apropiate și e mai bine să o iau pe asta. O să-mi dea și posibilitatea să iau mai multe bețe și să plantez, să fie mult mai aerat în curând. Deci e bine taie această farfecă. Este foarte important să aveți unelte bune, pentru că va face lucrul ca o joacă, nu va fi laborios și dificil și enervant, va fi foarte plăcut. Vedeți ce bine a tăiat. Nu e zdrelit, se va vindeca foarte bine zona. Și vedeți, am scos dita mai creanga. Și de aici vom putea lua foarte multe bețe și înmulți coacăzul. Și le avem aici pe cele pe care le-am luat. Ideal este să plantați bețe cam de mărimea unui creion. Vedeți, sunt verzi în interior, ceea ce înseamnă că sunt vii, deci nu sunt uscate, nu sunt moarte, se vor prinde. Și da, ideal să fie de grosimea unui creion. De exemplu, aceasta este, și aceasta e bună, dar e puțin subțire. Și nu e ideal. Probabil că va fi ok, dar există și șanse, mai ales dacă sunteți într-un climat unde pe vară este mai soare, mult mai mult soare și foarte cald, șansele pentru ceva de genul să se prindă sunt mai mari, pe când ceva de acest gen nu e ideal. Dar dați o șansă și la aceste crenguțe. Vedeți câte bețe sunt aici, din ele vom mai tăia și vom face multe plante. Vedeți acum ce aerată este planta. Aș putea să mai iau și de aici, dar momentan este în regulă. Aș putea să o iau pe aceea, dar o să le las momentan încă un an. Oricum, acum aerul trece mai bine prin acest arbust și va ajuta să facă mai multe coacăză. Mai avem un arbust roșu, de coacăză roșu în spate, dar întâi să terminăm pe acesta.
Ca lungime, de exemplu, aceasta, după părerea mea, este ideală pentru că putem înfinge partea de jos în pământ și e suficient partea de sus. Nu e nici prea scurt, nici prea mult. Înfinge asta în pământ și așa vom proceda și cu celelalte. Un alt aspect important de precizat este că atunci când le înfigeți în pământ pe aceste bețe, este bine să vă asigurați că mugurii sunt poziționați în sus, după cum puteți vedea. Pentru că dacă înfigeți invers, nu se va prinde. Trebuie să crească așa. Această uscătură e rămășița de la ciorchinul de coacăz roșu. Unele pot fi și mai scurte, atâta timp cât aveți măcar un mugur jos care să fie înfipt în pământ și unul deasupra. Și vă ajută dacă aveți tăiat bățul acesta la un unghi, cam de 45 de grade, se înfige foarte ușor astfel în pământ. Gata, am terminat ce aveam de făcut, am înfipt aceste bețe în pământ, am apăsat de jur împrejur să nu lăsăm aer. Și vedeți, la primăvară acestea o să înfrunzească și în curând vom avea noi plante. Foarte simplu.